Bună ziua frumoși miraci, bine ați venit dragii mei la etalarea generală pentru luna ianuarie 2024, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători fericite, să petreceți frumos alături de cei dragi și să aveți parte de un an nou minunat. Începem ca întotdeauna să vorbim despre de toate în această etalare. În descriere vă las minutul exact și începem cu vibrația sau aspectul general al lunii ianuarie pentru voi. Ia uite că a sărit. Avem forța. Ok. Luna ianuarie pentru raci are, hai să spunem așa, aspectul este luna în care poți să așezi în ordine, să faci ordine și să așezi un cert echilibru în viața ta. A existat un cert haos într-o anumită arie a vieții tale și acum ai puterea. Sau e momentul să preiei puterea, să faci acea ordine. Nu vine să zic că este o lună în care tu va trebui să ai puterea să știi să trăiești într-un cert haos. Nu simt asta. Hai să vedem clarificările. Rege de monede și 4 de spade. Pentru unii dintre voi, acest haos are legătură cu o persoană care cumva te consumă de energie. Haosul pe care poate îl vei resimți într-un fel sau altul are legătură cu această situație. E o situație în care tu ai nevoie să ții în frâu instinctul să nu sări la gât, îmi vine să zic, pentru unii dintre voi. E ca și cum este o lună în care trebuie să știi să te echilibrezi sau să menții echilibrul. Nu e de acum acest haos. Mie ne spun că e de ceva vreme acest haos în viața ta, în legătură cu această situație care te consumă. Aici sfatul, într-un fel sau altul, nu e neapărat să știi să trăiești în acest haos, ci să preiei controlul, pentru că forța, puterea înseamnă control, preia controlul acestei situații care te consumă. Și nu e vorba de a pune piciorul în prag să sări la gât, pentru că aici e unde trebuie să ne ținem în frâu, ci este momentul să meditezi, da? Să meditezi 4 de spade, cartea celui care și-a o pauză și vrea să gândească foarte bine această situație haotică. Îmi cer scuze, ca să vadă care e realitatea, care e adevărul adevărat aici. Pentru că regele de monede, ca orice altă carte din suita de monede, ne arată realitatea este asta. Realitatea acestei situații care te consumă este asta, că este o persoană, că este doar un eveniment sau ceva ce durează de ceva vreme, tu trebuie să știi să te oprești, nu să te faci că nu vezi sau că nu există acea problemă, ci privește realitatea acelei situații și încearcă să preiei controlul. Poate fi un eveniment în care tu va trebui să știi să îi faci față. N-aș spune că e ceva de rău, e ceva ce tu cunoști deja, da? Poate avea legătură cu banii pentru unii dintre voi sau poate avea legătură cu o persoană. O persoană, situația include o persoană și această situație te consumă. Nu e că te consumă persoana, că te enervează cineva, nu. Te enervează situația care conține și această persoană, da. Da. Bun, hai să vedem energia ta în luna ianuarie. Energia racului în luna ianuarie. Uite, avem 2 energii pentru tine. Wow! Wow! Măi, racule, ce ai făcut aici? Marele preot și marea preoteasă. O energie super tare.
îmi vine să spun că e o energie, eu simt că e o energie de educație. De educație ca la carte. Ai băgat carte în tine, îmi vine să zic. Ambii reprezentanți ale acestor cărți ne vorbesc despre învățare. Ai ajuns la un nivel de maturitate, atât din punct de vedere al realității, cât și din punct de vedere al mentalității. Și spiritual și fizic, ai crescut. Nu mă refer că, uite, în ultima perioadă ai mai crescut 1,5 m. Nu despre asta e vorba. Ai crescut în înțelepciune, în maturitate, te simți mult mai puternic, dar a fost o autoeducație. Te-ai autoeducat atât de bine în ultima perioadă sau poate începi de acum să o faci ca să ajungi la maestrie. Aici avem 2 maestri, da? Maestrie în privința ta, aici nu vorbim de vreau să mă dau mare că eu știu, eu fac, eu dreg. Nu e despre asta. Dacă ești în energie de eu fac, eu dreg, ești narcisist, e altceva. Nu este maestrie, nu e maturitate. Wow! Aș spune că energia ta, în 2 cuvinte, energia ta este una matură, solidă. Și hai să mai spun un cuvânt, înțeleaptă. Da? Hai să vedem. Moartea și 6 de spade. Wow! Deci aici eu cred că mulți dintre voi, dacă n-ați făcut încă acest proces, dar eu zic că unii veniți. Ca și cum începeți anul 2025 cu inima curată, cu spiritul curat, dacă vreți. Pentru că autoeducația dă rezultate. Și ajungi aici, vedem acest proces de transformare pe care ai trecut sau pe care ți l-ai impus, pentru că Marele Preot vine cu norme, legi, norme foarte stricte. Aici nu vorbim, aici e ca la carte, ai făcut lucrurile pentru cei care au făcut. Dacă nu, aici vorbim de faptul că începi în 2025 acest proces de transformare interioară, de creștere spirituală, de creștere, de dezvoltare personală și așa mai departe. Și aici vedem cum viața ta se schimbă în totalitate. Pentru că tu te-ai schimbat, tu te schimbi, tu te autoeduci și aici vedem un alt orizont pentru tine. Vedem lumină, vedem liniște, pace, vei reuși să ajungi în aceste energii de liniște și pace dacă încă nu ai ajuns, dacă încă ești în proces. Dar eu aș spune că ești pe drumul cel mai bun, ține-o tot așa, îmi vine să spun. Foarte frumos, n-am văzut niciodată combinația asta, aici e unicat la voi, dragii mei. Mă bucur să văd așa ceva. Hai să vedem, iubirea. Pentru cei care au o relație, cum arată zona iubirii? Regina de monede, mi-a atras atenția, l-am văzut pe rege de monede aici și zic, aoleu, iar vorbim aici despre suflete complementare, ca să nu le numim aici pereche sau altfel. Din punct de vedere al aspectului relației voastre în luna ianuarie, vedem seriozitate, vedem contribuție, vedem hrană, relația este hrănită, atenție, cel puțin din partea unuia. Hai să vedem clarificări. Regina de monede se repetă. Nu fi mama răniților, îmi vine să zic. Pentru că insistă să iasă mama răniților aici. Caleașca. Și 8 de uite. Ok, am înțeles. Tu vrei mai mult. Sau, mă rog, amândoi aici vreți mai mult. Dați așa că iar fac prostii cu firul la microfon. Eu aș spune că aici unul dintre voi, cel puțin, acum,
Eu nu pot să garantez că aici doar tu vrei mai mult sau doar celălalt vrea mai mult. Faptul că mi-a ieșit regina de monede în dublu nu înseamnă că doar unul vrea ca această relație să ajungă mai departe sau să crească, să evolueze. Da? Aici este cumva compromisul amândurora, îmi vine să spun, pentru unii dintre voi. Compromisul este pe ambele părți. Sunteți în aceeași energie, da? Amândoi. Intenția este de tras la aceeași căruță, intenția este să ajungeți aici, acolo unde v-ați propus de mult. Avem comunicare foarte sănătoasă, avem comunicare pe creștere cu succes, pe o țintă în concret, avem o comunicare pe nu ne lăsăm până nu ajungem acolo, la acel obiectiv pe care îl avem cu relația noastră. Ok? Asta pentru unii dintre voi. Ca să beau o gură de apă că văd că rămân fără voce. Pentru alții dintre voi poate să fie ce am zis de mama răniților. Nu fi mama răniților. Nu știu de ce am simțit, mi-a ieșit așa spontan acest mesaj. Mă leg de... Bine, mă leg de energia ta. Aici avem o energie, după cum am zis, de maturitate și înțelepciune. Și monedele, după cum am spus, ne arată realitatea situației. Mama răniților, cum o numesc eu pe regina de monede, ce face este că ea este mie îmi place să zic călare. Călare pe relație, pe situație, pe persoana de lângă ea, ca să-i facă. E aia care te... Nu că te sufocă cu iubirea, te sufocă cu... De ce ai nevoie, dragul meu, draga mea? Hai să-ți aduc cafeaua la pat, hai să... Așa, și te enervează, la un moment dat te enervează. Nu fi mama răniților, nu, relația nu e despre a fi non-stop generos. Ai oferit celuilalt ilimitat aici atenție, da? Deci aici nu faci asta. Dacă tu vrei să faci pe mama răniților, trebuie să ai un obiectiv clar. Care e obiectivul? Mai bine vorbește despre. Pentru că aici avem echilibru, dragii mei. Da? Și când vorbim despre mama răniților, asta nu are limite. Asta dă și dă și dă și dă, fără limite. Și aici vorba despre ok. E nevoie să echilibrezi această generozitate și comunică-ți și tu nevoile. Nu poți să fii doar tu cea sau cel care face pe plac sau care face în exces aici. E un soi de exces pentru unii dintre voi. Asta simt în a doua variantă. Aici vorbim despre două persoane într-o relație care trebuie ambii să se pună să tragă la aceeași căruță, cu aceeași intenție, cu același obiectiv. Na. Nu poate să fie doar unul singur care face aceste eforturi. Așadar, este ora deschiderii de discuții către obiective comune și să se implice ambii parteneri către acest obiectiv comun. Acum că tu ești mama răniților, că e celălalt mama răniților, asta nu mai știu, voi știți. Hai să vedem un sfat. Dar cert este că aici există posibilitatea de o evoluție foarte bună dacă conștientizăm că facem în exces niște lucruri, că facem favoruri sau stăm așa și îl sufocăm pe celălalt, făcându-i tot timpul, aducându-i, după cum am zis, micul dejun sau cafeaua sau ce știu eu. Îi pui apă în cadă, ca și cum nu e în stare să facă nimic altul. Lasă-l să facă. Da. Ok, avem două sfaturi pentru voi.
Primul este, wow, finalurile sunt inevitabile și apărăți poziția sau postura. Postura există în românește? Nici nu știu. Cred că da, îmi sună. Acum nu știu dacă mi s-a amestecat mie. Acum eu sper să nu fie aici vorba despre faptul că tu nu accepti, tu sau, mă rog, unul dintre voi doi nu acceptă că nu că se termină relația, pentru că eu aici nu văd că se termină o relație. Nu acceptă că celălalt nu face același efort, nu trage la aceeași căruță sau către același obiectiv. Și de-aia vedem aici exces de generozitate sau de a face. Și aici e vorba despre, ok, finalurile sunt inevitabile. Dar nu e vorba de a finaliza relația, ci e vorba despre termină odată cu prostiile, mie vine să zic. Termină odată cu a face eforturi în exces. Lasă-l și pe celălalt. Spune-i că și el trebuie să tragă, da? Și să facă, să învețe, să contribuie și să fie generos în această relație. Să-și facă treaba. Tu îți faci treaba ta, ea, cealaltă persoană, trebuie să-și facă treaba ei. Și finalul este inevitabil pentru că trebuie să ne dăm seama, odată pentru totdeauna, că nu putem să o ținem langa fiind regina de monede. Da. Despre asta e vorba. Tu poate că ai făcut acest proces, pentru că energia ta este una de înțelepciune, de maturitate, ai făcut acest proces, dar comportamentul în relație pare că nu este cel adecvat în urma acestui proces. Nu e. Pentru că bunătatea sau spiritualitatea, dacă vrei, pentru că eu nu știu dacă tu ești băgat în lumea spirituală și ce fel de lume spirituală, atenție. Pentru că și spiritualitatea poate face foarte mult rău dacă nu știm să o folosim. Și ne luăm așa și ne luăm cărți și citim și ne băgăm în cap tot felul de fraze spirituale care ne spun că trebuie să fim buni, domne, că noi nu avem voie să ripostăm. Hena, pe bune, nu, domne, aici nu există așa ceva. Când suntem într-o relație, în orice tip de relație, nu doar de iubire, de cuplu, cu cât ești mai generos, cu atât ești mai călcat în picioare. Asta se știe. În viață există echilibrul. În viață există momente în care trebuie să știm să facem curat, să scoatem din viața noastră persoane care nu ne fac bine. Pentru că noi putem să fim cele mai minunate persoane și spirituale și bune și blânde și tot ce vrei tu. Și apoi, finalurile sunt inevitabile. Pleacă lumea din viața ta, moare lumea, te trădează lumea, habar n-am, finaluri pot fi de tot felul. Ce faci atunci cu toată spiritualitatea asta care te-a învățat pe tine să fii bun? Vreți să facem puțină filozofie? Facem dacă vreți. Pentru mine spiritualitatea nu înseamnă a mă îndoctrina și a crede, a pune botul la toate prostiile care le spun toți puncte. Ok? Eu aici vreau să cred că mulți dintre voi ați făcut procesul într-un mod sănătos. Combinația asta vrea să mă facă să cred că ați făcut această dezvoltare spirituală, dacă vreți, într-un mod sănătos. Dacă vă regăsiți în această poziție în care în relația voastră faceți în continuare pe partenerul bun care înghite de toate și așa, aici avem o problemă. Finalizează acest comportament, nu finaliza relația, nu e despre asta. Următoarea carte, următorul sfat este apărăți poziția sau postura. Tu, dacă ești în energia reginei de monede, regina de monede, după cum am zis, este o persoană foarte generoasă și nutritivă pentru ceilalți.
și stă în picioarele lor așa, îi face cumva inutili, pentru că nu îi lasă pe ceilalți să facă nimic, face ea tot. Faptul că aici ți se spune apără-ți poziția, nu-ți apăra poziția asta, tu din start trebuie să renunți la această poziție, apără-ți poziția în ceea ce privește, comunică partenerului că tu ai fost până acum regina de monede și ai făcut tot ce ți-a stat și ce ți-a zis inima ta să faci pentru relația ta, dar lucrurile nu mai pot continua așa, lucrurile trebuie să evolueze, lucrurile trebuie să se vadă și din partea cealaltă acel tras la aceeași căruță, aceleași eforturi din partea partenerului. Aici e vorba despre comunică, vorbește despre ce este important pentru tine în relația ta, pentru că nu poți să susții singur o relație de doi. Da? Asta o știm, teoria o știm, dar practica, mulți dintre noi uităm că trebuie să practicăm. Cam astea sunt sfaturile pentru voi, dragii mei. Foarte interesant aici la... Cert este că posibilitatea să existe o evoluție cu succes este foarte, foarte mare. Depinde de atitudinea ta. Dacă rămâi în continuare și nu renunți la această atitudine de mama răniților, nu știu dacă este tocmai, hai să spunem așa, benefic pentru relația ta. Nu cred că e. Hai să vedem. Iubirea pentru cei singuri. Ia uite ca și sărit 3 de cupe. Ia uite pe cei singuri aici. Cu bucurie, veselie, anturaje, aventuri aici. Ar putea să fie cu 3 de cupe. Ești deschis la de toate, vine să zic. 9 de spade. Vezi că te bagi în unde nu e bine pentru tine. Interesant. Și rege de bâte. Avem conotația unei petreceri aici. Pentru unii dintre voi în luna ianuarie, poate în ianuarie nu știu ce sărbători avem. Sfântul Ioan, Boboteaza, nu mai știu ce mai e, dacă mai e vreo sărbătoare în afară de asta. Sau, de ce nu, chiar noaptea de Revelion, nu? La petrecerea asta e posibil să cunoști pe cineva, ori cineva care te pune foarte nervos, te intimidează într-un fel sau altul. Și tu nu te vei regăsi, e ca și cum fugi ca de dracu de persoana asta. Da, nu știu, uite, mi-a ieșit așa. Asta pe o parte. Pe de altă parte, e posibil să fii în această energie de veselie, optimism în ceea ce privește iubirea, pentru că despre asta vorbim, ești deschis la orice, nu are importanță, dar e posibil aici să intri într-o aventură cu cineva care după aia o să zici, mai bine te cunoșteam. N-aș spune că e vorba despre wow, cine știe ce gravitate. 9 de spade este cartea, poate fi cartea anxietății, din cauza că e ca și, pentru că vine după de ce simt ceea ce simt? Pentru că 9 de spade vine după 8 de spade. 8 de spade este o buclă mentală, o buclă, o poveste pe care ne-o spunem și apoi povestea aia, 8 de spade, se transformă în 9 de spade, care înseamnă coșmarul, da? Rezultatul acelei gândiri în buclă. Dacă tu, atenție, n-am terminat, mai am și după aia închid paranteza, după 9 de spade vine 10 de spade, care este trădarea sau dezamăgirea sau durerea, da? Asta este conotația care eu dau eu cărților de tarot. Nu pot să explic o carte pur și simplu. Uite așa, te duci la o petrecere, te vei simți foarte incomod, anxios și vei cunoaște pe cineva. Nu are logică. Nu? Acea persoană
Poate va fi ceva foarte rapid între voi, va fi, te-am văzut, mi-ai plăcut, ne-am culcat împreună imediat în acea noapte sau în acea petrecere, la acea petrecere și după aia e ca și cum ori tu te vei simți foarte vinovat, poate fi, 9 de spade poate fi cartea vinovăției, da. Mă simt atât de vinovat că am făcut pasul ăsta sau m-am dus așa cu capul înainte, încât voi trăi într-un fel sau altul un coșmar interior. Mă voi simți murdar sau mă voi simți urât cu mine însumi. Însă, da. Aici nu văd o finalitate în care să... E doar părerea ta sau simțul tău. Te vei simți foarte, foarte incorect, îmi vine să zic. Ori e un... Atenție, unii dintre voi poate fi pentru că vă culcați cu un prieten apropiat vostru. Apropiat vouă, da. Și după aia, în mintea ta se instalează coșmarul. Wow, și cum mai dau eu ochii cu omul ăsta sau, mă rog, cu persoana asta și nu mai putem să fim prieteni, că uite am făcut-o și că poate am băut un pahar în plus și m-a luat valul și, nu știu, i-am zis, vai ce atractiv mi se pare în seara asta sau atractivă și ceva aici se întâmplă pentru unii dintre voi. Hai să vedem un sfat foarte tare. N-aș spune că e ceva în care ca și cum am băgat unde nu fierbea oala sau unde nu trebuia. Îmi place foarte tare acest card. Omoară-ți dragonii. Eu cred că e doar în mintea ta. Acum eu aș spune așa. Pentru că aici există ceva, acolo e ceva, domne, pentru că regele ăsta de bâte este foarte magnetic, este foarte, nu neapărat că este el seducător, dar e foarte atractiv, atrage foarte tare atenția, la fel cum atrage și regina de bâte și regele de bâte, același lucru. Și aici ca și cum, domne, eu știu că suntem prieteni, da, mă atragi la nebunie, aici e o chestie de ok, îmi asum că eu, uite, trăiesc pe dinăuntru un coșmar, poate m-am îndrăgostit de prietenul ăsta, adică e o chestie, poate fi și asta, da? Și aici e poate doar în mintea ta coșmarul ăsta. Tu trăiești un coșmar intern și mental și emoțional pentru că ești îndrăgostită de un prieten sau de cineva din anturajul tău, habar n-am, de la muncă, nu contează. Și aici, ca și cum în luna ianuarie, poate, unii dintre voi doar trăiți acel coșmar. Și aici vorba despre, hei, e doar în mintea ta, lasă prostile, dacă omul ăsta te atrage, persoana asta te atrage, du-te, Doamne, și spune-i, măi, îmi place la nebunie de tine, vreau să am măcar o noapte cu tine. Cam asta e ideea aici. Omoară-ți dragolia din capul tău, din coșmarul ăsta pe care tu ți-l scenariul e al tău, povestea e tot a ta, emoțiile, trăirile tot ale tale, adică tu trăiești aici continuu un coșmar real, îmi vine să spun. Și poate că aici se spune, încurajează-te, ia atitudine și te spune omul ăla că nu mai poți după el, cumva, da? Să stingă focul. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, poate fi cealaltă variantă pe care am spus-o, prima, în care da, într-adevăr, așa, dintr-o dată, ți se pune pata sau vă cunoașteți, de-abia acum vă cunoașteți la o petrecere și vă culcați împreună și după aia, wow, ce vinovată mă simt sau vinovat și așa mai departe. Și aici ți spune, domne, ești adult sau ai 15 ani ca nu cumva să-ți fie frică că te-ai culcat cu tata prietenei tale într-un fel sau altul, da? Deci despre ce vorbim aici? Asumă-ți, ok, ai făcut-o pentru că ai ales să o faci, nu contează că ai băut 2 pahare în plus, asumă-ți. Ieși din povestea asta de vinovăție că o să stai tu să te macini pe dinăuntru toată viața că, aoleu, ce am făcut eu? Cum am putut eu să fac așa ceva? Nu mai contează.
Asta e. Cam asta este povestea. Atenție, nu vreți să treceți prin așa ceva, vedeți că există pericolul, tentația și așa mai departe. Aici e vorba despre ori îți asumi că poate exista acest risc, ori nu te duci la petrecerea aia, da? Nu pot zic altceva. Ok, hai să vedem. Carieră, finanțe, job, proiecte, tot ce înseamnă economie. 2 de bâte, noi planuri pentru unii dintre voi. Poate că aveți planuri în legătură cu finanțele. Unii dintre voi poate sunteți în punctul 0 în care ziceți ok și acum încotro, ce fac mai departe din punct de vedere financiar. E momentul unei decizii, e posibil. Hai să vedem, o decizie care are conotații de viitor, bineînțeles. Ok. Temperanța și cavalerul de cupe. Eu aș spune că e vorba despre ceva creativ. Tu ai un proiect creativ sau poate chiar 2 proiecte sau ai un job și un proiect. Există varianta de 2 aici. Eu aș spune că este o perioadă bună pentru a face planuri în legătură cu aceste 2 căi. Dar aici este vorba despre atâta timp cât tu te compromiți cu tine, cu acest proiect, pentru că se pare că este un proiect care îți place foarte tare. Ceea ce tu faci îți place foarte tare sau ceea ce îți dorești să faci pe viitor îți place foarte tare. Rămâi în continuare, nu renunța, chiar dacă ai în momentul de față un alt proiect pe rol sau dacă ai un job și aici vrei să dezvolți ceva pentru viitor. Rămâi, deocamdată te văd că poți duce aceste 2 drumuri. Atâta timp cât ne compromitem, pentru că ne place, pentru că facem din inimă ceea ce facem, putem vedea care este opțiunea sau drumul cel mai bun pentru noi. Nu vorbim neapărat de o alegere, nu trebuie să alegi între un job și un proiect sau între un proiect și celălalt proiect, nu. Am ajuns în acest punct al vieții mele cu aceste 2 drumuri pe care poate mi-aș dori să merg pe ambele drumuri. Cum merg pe ambele drumuri aici? Compromițându-mă cu drag și spor. Intru cu totul, 100% în aceste 2 lucruri, 2 drumuri pe care le am. Eu zic că ai foarte mari șanse să mergi în continuare cu ambele lucruri fără niciun fel de problemă. Pentru că temperanța aduce echilibru. Sau cel puțin noi ne simțim cumva împăcați. Poate unii dintre voi, uite, mă simt împăcat cu momentul în care am ajuns, cu momentul 0 acum în viața mea. Sunt pe picioarele mele din punct de vedere financiar, am planuri de viitor, vreau să fac aia, vreau să călătoresc, pentru că aici poate fi unii dintre voi faceți planuri de călătorie, schimbare de casă, de ce nu, vă mutați în altă țară, poate fi orice, pentru că aici avem vapoare, avem apă, poate fi distanță. Pentru că este dorința mea. Eu vreau să schimb ceva. În ianuarie mă gândesc că mi-ar plăcea foarte tare ca în următoarele luni să fac această schimbare. Poate fi și asta. Pentru alții dintre voi poate fi un statut pe care îl câștigați la locul de muncă. Se așează, treaba va fi altfel, va fi mult mai multă pace, mai multă liniște, poate că vei fi promovat, după cum am zis. Și de ce spun statut? Pentru că aici avem o persoană care are un statut. Da. Și aici vedem mulțumirea sufletească. Acum m-a luat sughițul. Hai să vedem. Sănătatea pentru raci. Cavalerul de cupe. Mai ce se repetă cavalerul ăsta de cupe la voi? Hai să vedem.
Cu ce vine? Regina de cupe. Ok. Au. Diavolul și împărăteasa. Unii dintre voi poate că nu e vorba despre tine, despre voi, pardon. Poate e vorba despre altcineva. Aici avem mama sau o figură feminină sau o persoană apropiată ție. E ca și cum ai al 6-lea semn, să-mi vine să spun, în legătură cu persoana asta, în această lună. Ai al 6-lea semn și ca și cum simți că ceva se întâmplă cu persoana respectivă din punct de vedere al sănătății. Intuiția este una foarte mare, aș spune că inclusiv în vise. Poate visezi această persoană într-una din nopțile astea în luna ianuarie și ca o premoniție, îmi vine să zic. Pentru unii dintre voi nu cred că are legătură cu starea voastră de sănătate. Ar putea să fie pentru unii dintre voi diavolul vine cu... Aici e partea emoțională foarte mult băgată. Nu știu dacă ați fost în depresie sau, mă rog, nu știu, aici tot ce înseamnă despre emoțional, pentru mine cel puțin, partea emoțională ne duce foarte tare în depresie, da? Pentru că ajungem să trăim un infern sau un iad interior din punct de vedere emoțional, dar aici este despre, ok, poate ai fost. Pentru că aici avem Împărăteasa, ultima carte care a vrut să iasă în această combinație. Poate că de mult trăiești un foc te pârjolește pe dinăuntru din punct de vedere emoțional. Și aici vorbim despre tine care ieși, pentru că aici e vorba despre, cred că e vorba despre persoanele care au făcut acest proces de dezvoltare spirituală. Voi veți reuși să depășiți cu bine această epocă, ultimă perioadă din viața voastră în care ați fost aici depresivi sau ce știu eu. Aici vă recuperați. Sau cel puțin vindecați o problemă emoțională care va afecta foarte mult din punct de vedere al sănătății. Era ceva în legătură, poate fi în legătură cu cineva, uite, unii dintre voi cu un copil, poate fi, sau cu cineva tânăr, un frate mai mic, poate fi cineva pe care tu l-ai iubit sau, mă rog, ți-a fost foarte drag această persoană, a fost ca un copil pentru tine sau ca un frate, s-a întâmplat ceva între voi aici, vedem cum, nu știu, uite, energia asta diavolului, normal că te-a dus până la oftică, nu știu, acea pârjoleală despre care vorbeam interioară, depresie, poate fi într-o extremă, dar acum e ca și cum eu m-am împăcat cu ideea că nu am, domne, n-am ce să fac, uite, asta e, accept. Poate mi-a declanșat o boală în mine situația asta, dar eu de acum înainte trăiesc împăcată. De aia spun că e nu neapărat o recuperare, dar recuperare mă refer vindecare de o boală aici grea cu diavolul, nu are cum să fie ceva simplu, dar e vorba despre, chiar dacă știu că acum, probabil, uite, în mine s-a declanșat ceva, eu aici cu capul sus,
conștient fiind că nu pot să mai fac nimic în privința acestei situații, mă împac cu ideea și îmi văd de viața mea. Cam asta e, nu vorbim de o vindecare, vorbim de o împăcare sufletească în legătură cu cineva care te tot ardea pe dinăuntru și care, bineînțeles, ți-a afectat sănătatea. Sau ieșirea dintr-o depresie profundă, grea, ceea ce este, într-adevăr, vindecarea de depresie. Asta, da, poate fi, de ce nu? Da. Ok, hai să vedem în continuare. La ce trebuie să fii atent în această lună, dragă rac? La ce trebuie să fii atent, racul? Rege de bâte. Măi, fiți atenți. Voi ăștia singuri aici aveți conotația asta. Fii atent la regele ăsta de bâte dacă nu vrei coșmaruri sau asumă-ți această persoană în viața ta. Poate fi și fii atent la înfumurare. Nu fi înfumurat, nu fi cu nasul pe sus, nu fi, știu și eu, narcisist, nu fi egoist. Sau fii atent la aceste persoane, acest gen de persoane. Hai să vedem cu ce vine regele ăsta de bâte. Cu 4 de monede și cu forța. Dacă am început cu cartea forței această lună, da, aspectul lunii este forța, care am zis că înseamnă controlul unei situații, poate care a provocat haos în viața ta în ultima perioadă sau care va provoca un haos în această perioadă. Aici avem control sau o zonă de confort sau, nu știu, uite așa, înrădăcinarea mea în această atitudine. Pentru unii dintre voi este strict personal, cu voi înșivă. Ți se spune să fii foarte atent la atitudinea asta de lider, la atitudinea înfămurată, la atitudinea de privit de sus restul persoanelor, la atitudinea de egoism și așa mai departe, de prepotență, putem să zicem. Este o atitudine foarte încrustată, vine să spun, în tine. 4 de monede este o stană de piatră aici, ca și cum s-a transformat în piatră acest obicei de a fi narcisist și înfumurat cumva și atitudinea, ca și cum aici se spune ca sfat, dacă vrei să iei un sfat, aici este vorba despre, hei, controlează-ți acest nas pe sus, că nimeni nu e mai sus ca nimeni, toți suntem oameni și toți trebuie să fim tratați ca oameni, nu trebuie să privim de sus pe nimeni, dragii mei. Asta este în primă instanță ceea ce simt. Dacă voi trebuie să vă feriți, pentru că aici se spune fii atent la ce? La un rege de bâte. Fii atent la această persoană. O persoană anume care poate se impune sau poate că, după cum am zis, este pentru cei singuri aici, poate fi acea conotație de aoleu, mă atrage de nu mai pot. 4 de monede este cartea obișnuinței. Te-ai obișnuit să te simți atras doar de genul ăsta de persoană, de macho alfa sau de femeie alfa. Nu te lăsa dus doar din instinct. Da? Aici un pic de control nu ți-ar strica. Control. Ar putea să fie asta, sfatul pentru voi. Pentru că ți se spune la ce trebuie să fii atent. La ceea ce te pune pe jar. Dacă primul lucru care te pune pe jar este instinctul, pentru că este zona cunoscută, este forma ta de manifestare sau de a intra din instinct în relații sau te lași atras, așa funcționezi tu. Aici vorba despre, ei, ok, stai puțin. Controlează-ți instinctele de bază, primare. Aici ca și cum instinctul animalic este foarte profund în tine. Sau te atrag persoanele astea foarte basic instinct, cumva. Nu face
Controlează-te, pentru că aici poate fi vorba despre unii dintre voi, poate fi și de ce nu? Inclusiv dacă sunteți într-o relație, să vă lăsați așa foarte duși de instinctele astea de bază. Na, aici este mesajul sau sfatul este control. Controlează-ți, frânează-te sau asumă-ți, frate, ce faci. În linii mari aș spune că trebuie să fii foarte atent la impulsivitate, impulsivitatea cunoscută, mie vine să zic. Pentru că 4 de monede e cartea zonei în care noi zicem așa vreau să fiu sau așa sunt eu sau așa îmi place mie. Na. Acolo se împietrește ceva. Pentru că tu ai puterea să te desprinzi dacă vrei. Aici există conotația dacă vrei poți. Să renunți la această manieră de a fi sau acest, nu știu, instinct pe care l-ai. Habar n-am, poate fi tot ce am zis până acum. Ai puterea. Da? Tu ești singura persoană care deține controlul asupra anumitor lucruri la tine însuți, la care trebuie să fii foarte atent. Cam asta e. Că atunci când vorbim despre o persoană din exterior, aici putem să vedem cine e persoana asta, da? N-ai cum să te mulțumești doar cu dacă pentru tine este criteriul prin care intri în relații. Mă atrage, intru, nu mă atrage, nu intru. Așa, nu mai zic altceva. Ok. De ce lucru trebuie să te bucuri mai mult în această lună? Patru de cupe. Bucură-te mai mult de ceea ce ai, nu de ceea ce n-ai. Sau de ai lucruri în viața ta, dar nu-ți produc nicio satisfacție. De ce? Asta ce înseamnă? E ca și cum veșnicul nemulțumit aici. Eu zic scârnavul, mofturosul, da? Adică Dumnezeu ți-a dat, sau mă rog, Dumnezeu, tu ai făcut, viața a fost generoasă într-un fel sau altul cu tine și ție nu-ți convine nimic din ceea ce ai. Și aici se spune, racule, mai gândește-te, racule. Ar trebui să te bucuri mai mult. Nu mai fi veșnic nemulțumit. Hai să vedem cu ce vine. Pentru că aici ești nesatisfăcut. Niciodată nu e pe placul tău nimic în această... Bine, nu e doar pentru... Adică, dragii mei, nu e pentru toată lumea, vreau să zic. Asul de spade, vezi? Și rege de cupe. Îmi vine să zic, Doamne, Doamne, aici, că na, nu există, Dumnezeu nu arată așa. Dar îmi vine să zic fraza asta. Dumnezeu vrea să-ți deschidă ochii și să-ți zică, uite-te câte lucruri minunate ai. Și tu ești așa de boss umflat și nu-ți convine nimic în viața asta. Acum, dragii mei, aici e vorba de a scoate în evidență într-un mod foarte conștient, scoate în evidență tot ceea ce ai obținut în această viață. Puținul ăla, care tu pentru tine poate e, cine mă, păi da ce, uite, da, am și o, uite, doar am, nu știu, n-am casa mea, n-am familie, habar n-am ce-ți dorești tu, pentru că aici ești nesatisfăcut sau veșnic
nesatisfăcut. Nu am aia, nu am aia, nu am aia. Bă, da, ai mă bani să-ți plătești facturile? Ai mă bani să, nu știu, habar n-am, să mănânci, să te îmbraci. Fii recunoscător pentru asta. Ia pune tu aici, așa, pune-ți tu în fața ta tot ceea ce ți-a dat viața asta sau ce ai obținut tu în această viață și fii, Doamne, recunoscător. Cu cât mai recunoscători suntem, cu atât vom trăi mai satisfăcuți. Dacă tu ești veșnicul nemulțumit, Doamne, Doamne, poate să-ți dea, uite așa, averi peste averi și tot ce vrei tu, să ți le dea și tot nesatisfăcut o să fii. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău, dragii mei, puteți să mă înjurați că doreți voi. Da, foarte interesant. Hai să vedem un mesaj final de la cărțile Oracol sau un sfat, ce ori vrea ele să ne arate pentru voi. Nu e bine să trăim nesatisfăcuți, dragii mei, trebuie să știm să fim recunoscători pentru tot ceea ce viața asta ne-a dat. Bune, rele, sunt experiențe. Acum tu poți să-mi spui, păi dar cum să fiu satisfăcut? Că eu n-am nici de-aia, n-am nici de-aia, n-am nici de-aia, n-am job, n-am, poate n-ai, poate chiar n-ai. Ce să vezi aici, că avem aici oferte pe care tu ori nu-ți convin și le refuzi, ori nu le accepti pentru că tu nu accepti, poate tu ești cel care zici, a nu, dacă nu-i pe placul meu, pentru că de-aia îi zic mofturosul ăsta din 4 de cupe, dacă nu-i pe placul meu, nu-mi place oferta ta și poate chiar dacă nu ai nimic, pentru că nu ai un job, nu ai bani, nu ai nu știu ce, ți se oferă și tu tot mofturos ești. Da? Și aici ca și cum bucură-te, Doamne, că către tine vin oferte, vin lucruri către tine și tu ori nu le vezi, ori nu înțelegi, ori nu vrei pentru că nu vrei și ești mofturos. Aici un moment îți deschizi ochii să vezi ce, Doamne iartă-mă, se întâmplă cu tine. Nu e despre mine, despre alții care îți fac oferte, e despre tine. Da. Da. Hai să vedem. Un sfat final sau un mesaj, ia uite, moartea, uite dă cu mătra, trebuie să faci curat în viața ta. Ceva trebuie să scoți din viața ta, dragii mei. Moartea a doua oară când apare în această etalare, acest card vine cu următorul mesaj. Faceți ordine în viață sau faceți-vă ordine în viață, astfel încât să puteți face loc pentru ceva mai bun. Nu mai fi mofturos, fă curat în viața ta. Deschide ochii, vezi ce trebuie să faci de acum înainte. Și aici, uite, curățenie generală. Faceți ordine în viață, astfel încât să puteți face loc pentru ceva mai bun. Nu pot să zic altceva. Foarte tare etalarea voastră. Pup, dragii mei, vă iubesc, chiar dacă vă cert, ne vedem data viitoare. Ceau!